E foarte bine că suntem buni, e foarte bine că vrem bine celorlalți, dar niște granițe, niște limite sănătoase vă va face și mai bun. Soluția este să evaluăm de la o bunătate naivă la o bunătate înțeleaptă. Și acest lucru înseamnă câteva chestii simple, dar greu de făcut la început, în special pentru o persoană care e prea bună. Învață să spui nu. Nu este propoziția completă. Nu trebuie să te justifici la nesfârșit. Spune nu, îmi pare rău, nu pot acum, atât. Acceptă că ai dreptul să te aperi. Curajul de a spune asta mă deranjează nu te face un om rău, te face un om întreg și în așa caz vei obține chiar mai mult respect, deoarece ceilalți înțeleg, timpul tău are valoare și ei vor fi și mai mulțumiți pentru ajutorul tău. Pune-te și pe tine pe listă. Nevoile tale de odihnă, de bucurie, de liniște sunt la fel de importante ca ale oricui. Nu poți turna apă altora dintr-un pahar gol. De aceea vă trebuie aceste chestii pentru paharul vostru.